În această etapă vom asambla clădirea stației tale de benzină. Avem aici două componente, cum v-am arătat. Acestea două. Și vom proceda în primul rând la decuparea grosieră, adică o decupare, cum observați aici pe contur, inclusiv aceste aripi de lipire. Vom decupa și aceste icuri. Haideți să trecem la treabă. Decupăm, aici nu este o decupare de precizie, să fie decupajul pe linie sau în paralel în exterior, nu în interior, pe lângă linie. Am zis decupaj grosier pentru că nu necesită o precizie foarte mare din partea voastră. Doar cu atenție și răbdare se rezolvă totul. Aici cu decupajul mergeți până la această muchie. Și aceasta este decuparea grosieră, după cum vedeți, așa arată. Parte din corpul principal al benzinăriei voastre în suprafață desfășurată. Putem să și procedăm la îndoire, ca să vedeți și cum se pregătește pentru asamblare. În primul rând, aici muchile, după cum vedeți, la muchile lungi. Luați din aproape în aproape sau
crestați ca să ușor fix pe această dungă. La început 2-3 mm pe interior, un pic așa. Și un pic aici și gata. Și acum luați din aproape în aproape, așa, țineți cu degetul și îndoiți ușor, ușor, ușor din ambele părți până vă întâlniți la mijloc. Aveți grijă ca îndoitura să fie pe această dungă linie, nu foarte puternic, apăsați încet, încet, apoi dinspre mijloc spre... Da? Apoi presați de masa sau blatul de lucru și cu mânerul foarfecei ușor dinspre mijloc spre exterior și ați făcut o îndoitură perfectă. Observați? La fel procedăm. Recomand la orice piesă să începeți cu îndoirea benzilor de lipire. Aici puteți apăsa cu degetul sau din nou cu foarfecele sau foarfeca. Cartonul este destul de robust, dar și maleabil, astfel încât asigură o rigiditate bună structurii. La fel, aici puteți fie cu degetul, fie cu foarfeca să apăsați ca să faceți o muchie perfectă la îndoire. Aici. Cum am spus, la muchile mai lungi, la îndoirile mai lungi, luați din exterior spre mijloc și apoi faceți presarea dinspre mijloc spre exterior. Aici am avut o muchie de îndoire mai rebelă, dar o rezolvăm așa frumos. Puteți ține contra dinspre interior și aranjat astfel încât muchia de îndoire să asigure o continuitate bună, perfectă, astfel încât vedeți o muchie dreaptă, bine conturată. Și iată că avem 3 laturi, acoperișul, plafonul și
cele două laturi principale, două fațete principale ale benzinăriei tale. Punem deoparte. Și ne apucăm să decupăm. Aici va trebui să fim atenți să decupăm destul la precizia decupajului pe aceste linii de contur. Și ne apucăm de decupat în ordinea pe care o doriți voi. Nu vă grăbiți, unde necesită precizie și atenție maximă, încet cu încet, centimetru cu centimetru, veți ajunge la un rezultat final bun. Nu urmăriți perfecțiunea, pentru că ea nu există, dar încercați să faceți o treabă cât mai precisă și cât mai bună în măsura abilităților și dexterității voastre. Una dintre componente. A doua componentă.
A treia componentă este gata. Deci acest videoclip este tutorial, video este mai lung, deoarece am ținut să vă arăt cum decupați pe contură. Așa voi folosi termenul de acum înainte pentru celelalte tutoriale video, ca să nu mai stați să vă uitați la mine cum decupez eu. Voi începe tutorialele când voi avea, după ce voi avea piesele gata decupate, pentru că munca de decupaj nu necesită asemenea atenție. Eventual mai există situații în care va trebui să vă arăt până unde decupați și acolo, da, voi insista pe decupaj, dar la alte componente mai mari în volum nu e necesară o atenție atât de mare la decupajul pe contur. Și acum observați că avem pe masă toate componentele clădirii stației de benzină. În set veți găsi și o bucată de carton pe care o veți putea să o folosiți ca blat de lucru. Avem aceste clădire, dar mai avem de îndoit pe contur aceste aripi de lipire. Dacă mă observați că lângă roșu rămâne alb, puteți liniștit să luați foarte frumos, finuț, cu forfeca până eliminați acele părți albe. Uite cum mi-a rămas mie la decupaj chiar aici. A rămas o porțiune cam de 1 mm de alb pe care am eliminat-o în acest mod, care l-ați văzut voi. Aici îndoim pe această linie care definește muchia de lipire. Puteți potrivi acestea să fie paralele, laturile acestea, ușor îndoiți. Bun. Și acum trecem la montajul, asamblarea clădirii. Să aveți grijă, desfășurați pe blatul de lucru, astfel încât să aveți aripile de lipire la vedere, ca să putem aplica lipici pe toate. De fapt, nu pe toate, pentru că aici în partea de jos vom aplica lipici doar în momentul în care vom trece la asamblarea finală a dioramei. Momentan aplicăm lipici pe laterale, pe aripile de lipire laterale. Nu mult, o trecere, 2-3 este suficient pentru a șterne o cantitate suficientă de lipici care să asigure o bună adeziune. Aveți grijă, aceste muchii de lipire vin în partea de jos, deci nu aplicăm lipici pe ele.
aplicăm, facem o asamblare aici la nivel, potriviți aici sus, pe această linie, apăsați puțin, ridicați, este ok. La fel aici, această aripă de lipire vine în partea de jos, iar potrivit aici pe muchie. Apăsați pentru ca lipiciul să facă adeziune între cele două componente. Acum, observați, luăm și suprapunem în această poziție și apăsăm ușor, astfel încât cele două componente să adere. Deci se pare că pe această muchie nu am pus lipici. Se întâmplă. E ok. Cu un deget din partea din interior puteți ține contra, astfel încât din exterior să puteți la o apăsare ușoară muchia să se contureze foarte, foarte frumos, cum este în acest caz. Vă recomand ca în cazul acestor piese mai mari, mai mici, indiferent, să începeți faceți lipirile pe aceeași parte. Deci dacă ați început aici, continuați cu lipirea acestei părți. Observați ce frumos, aplicați o ușoară presiune din exterior sau încă un mic truc cu lama farfece puteți ține contra pe banda de lipire, astfel încât apăsați ușor, astfel încât lipiciul să adere bine la cele două componente. Mai sunt benzi de lipire rebele, nu e nicio problemă. Potrivim și aplicăm o ușoară presiune din exterior, cât și din interior. Așa, la fel și în acest caz. Și iată cum, dragilor, am închegat clădirea principală a stației tale, a benzinăriei tale. În cazul în care mai vedeți, vă deranjează această parte albă, nu e nicio problemă, în această fază puteți dezlipi, lipiciul este încă umed, aplicați ușor fie pe această parte, aplicați lipici, apoi din nou presați, lipiciul alunecă încă și muchia poate fi conturată perfect.
După cum observați, putem aplica cu un pic de presiune din interior. Am conturat și această muchie mai rebelă. Aplicăm presiune pe banda de lipire aici, așa, cu vârful, partea metalică a foarfecei și am conturat în bune condiții, zic eu. Aici, în cazul în care vi se suprapun sau nu se suprapun ca lumea, puteți tăia puțin din benzile de lipire de la bază, astfel încât să nu vă deranjeze în procesul de lucru. Nu este absolut nici o problemă. Iată cum arată clădirea principală a stației de benzină, dar am uitat, să asamblăm. Acesta este un brâu care vine de această parte. Deci el se lipește partea de jos a acestui brâu, se lipește la limita acestei muchii sus, de am pus-o exact ca să aveți un ghidaj. Vedeți? Așa vine. Și partea cealaltă va veni această parte roșie și așa. Bun. Pentru aceasta aplicăm lipici cam la 1 cm de muchia din stânga. Atenție să nu lipiți invers. Bun. Potriviți și puteți cu degetele din interior și cu un pic de presiune din exterior. Lipiciul face aderență destul de rapid. Aici mai puteți împinge dacă nu se potrivește chiar la fix. Lipiciul încă alunecă, deci permite alunecarea pieselor între ele. La fel aplicăm și din interior și din exterior puțină presiune, sau din interior puteți ține cu contră cu mânerele foarfecei. La fel procedăm. Aici se pare că am aplicat destul lipici, nu e nicio problemă. Aplicăm acum. Bun. Aplicăm lipici și pe ultima parte a brâului superior al benzinăriei tale. O ușoară presiune potrivește astfel încât brâul să aibă o oarecare continuitate.
Așa, în cazul în care, în funcție de calitatea montajului vostru, de la caz la caz, se întâmplă ca și aici, cum vedeți aici, să existe iar 1 mm, 2 să se vadă albul, puteți, finuți cu foarfeca, să decupați acea porțiune albă, astfel încât muchia să fie bine conturată și închiderea să fie perfectă. Să nu vă mirați dacă clădirea nu se așează perfect, ea se va așeza perfect pe bază în momentul în care vom aplica lipici pe benzile de lipire de jos și o vom presa, o vom fixa la locul ei pe baza pe care v-am arătat-o în filmulețul în care v-am prezentat componentele dioramei voastre. Deci am decupat, am lipit și cu maestrie am construit clădirea principală a benzinăriei tale. Îți mulțumesc că ai achiziționat setul Tudora și că m-ai urmărit. Acum, mulțumesc!